Salutare! Avem astăzi la reparat două MacBook-uri A1466. Ele sunt venite, cred că de la un urmăritor. Problema lor este în felul următor. Deci el are două laptopuri identice, celălalt e aici jos, nu ridic încă. Problema e că la unul din ele nu i-a mai mers la un moment dat tastatura și mouse-ul. I-a mers tastatura în low level, deci dacă apăsăm tasta option să alegem hardul de pe care să buteze, ea funcționează, dar odată ce se încarcă sistemul de operare nu mai funcționează. Acum la modelul ăsta tastatura pornește inițial într-un fel de USB mode și funcționează așa și în momentul în care se încarcă driverul sistemul de operare trece pe SPI. Evident, cred că e o problemă pe partea aia de comunicație SPI. Acum să punem să vedeți și voi. Să aleg un view mai așa. Bun. Ce a încercat omul acasă, efectiv a mutat touchpad-ul și tastatura pe celălalt a mers, l-a pus invers, nu a mers și tot așa. Acum ăsta, după aceea, nu știu ce a mai făcut, a făcut ceva că în final a zis că nu mai merge niciunul și mi l-a trimis să vedem ce se întâmplă cu ele. Acum îl pornesc pe unul din ele, nu știu cum este, care a fost primul, care nu a mers, nu știu dacă au aceeași problemă. Da, hai să vedem. Acum el butează în mod normal. Vedeți că nu mai sunt bune nici injurile astea. Și să vedem ce se întâmplă când pornește. Pornește cam încet. Acum el e destul de vechi. Încerc să văd dacă se aude ventilatorul. Da, laptopurile sunt fain așa, ele sunt vechi, de prin 2014 cred, e modelul ăsta, da, e de 13, da, încă le mai poți folosi, dacă pui OCLP-ul ăla Open Core Legacy Patcher poți încă să pui un OS mai nou, care chiar merg bine pe asta, am și eu unul undeva. Da, meu e ăla de 10 sau 11 inch, nu știu cât este, ăla mai micu. Mi se pare mai util și ăla stă aici colo prin apartament. Cine are nevoie să dea pe net îl ia și efectiv se dă un pic pe net. Bun, văd că se deschide încet, asta cred că este făcut un pic cu OCLP. Nu știu ce-o fi Big Sur pe el. I don't know. Bun, bateria era moartă, eu l-am pus la încărcat, acum e pe 13%, se vede că se încarcă dacă pun DMM-ul ăsta, vedem la PSU 2, trage 2,8 amperi. Da, nu era moartă bateria, efectiv. Bun, dacă mișc aici, vedeți că nu face absolut nimica. Ce voi încerca? Voi încerca să-i conectez o tastatură externă, doar ca să vă arăt cum se comportă. Bun, pun o tastatură aici pe USB din asta. Da, vedeți că acum am mouse, funcționează. Să trag așa să-l vedeți și voi. Aici îi dau un shutdown. Nu mă interesează chestia că merge și foarte rău. Un pic slow. Poate și din cauza că e vechi, poate și din cauza că are chestii cu OCLP, nu știu sigur. Și asta e posibil să fie avut Bixur pe vremea aia, habar n-am. Bun, hai să așteptăm să se stingă. Eu i-am dat. Bun, acum că e stins, o să-i dau drumul pe power și o să țin butonul ăsta option să vedem dacă funcționează. Evident ați văzut că l-am pornit. Na, și vedeți? Că mie îmi funcționează acum
tastatura. Deci tastatura funcționează perfect până butez în macOS. Bun, țin lung apăsat să vedem dacă se stinge. Și s-a stins. Așa. Oare am stins-o? Am stins-o. Atât de buimac de când m-am întors din concediu, parcă sunt mai obosit decât când am plecat. Asta este. Nu avem ce face. Sper să ne treacă buimăceala. Așa, și hai să-l desfacem. Așa, cu ochiul liber nu văd, dar eu sunt orb ca un liliac, deci nu vă puteți pune bazele pe mine. Da, ne uităm. Bun, hai să vedem cum e asta. 8203437. Hai să deschidem minunatul soft al lui Paul Daniels. Și să căutăm o placă. Să vă pun să vedeți și voi. Așa, iar a și soarele. Iar trebuie să reglez ISO un pic la camera. File open. Bun, no phones. Trebuie computers, laptop, Apple A1466, A1465, 66 și asta cât am zis că e 8203437. 3437. Asta este schematic și board view. Bun. Board view-ul este aici. Hai să căutăm să vedem dacă avem ceva date pe Open Board Data pentru el. Așa, nu? Așa găsim? Găsim. Ok. Dăm download să avem niște citiri. Bun, cred că îmi da download. Așa. Perfect. Bun, și avem și citirile. Putem să deschidem și schema. Unde este board? Computers, laptop, Apple A14XX, A1466, 8203437, am zis așa-i? Schematicul. Bun. Și acum că dă Dumnezeu, mi se deschide și Adobe-ul ăsta într-un final. Atât de rău merge, ce mă poate enerva. Windows de căcat. Și calculatorul nu-i fraier. Da. Windows-ul mă omoară, mă, oameni buni, și nu pot scăpa de el, că uite am softurile astea care numai pe Windows să merg. Cum închid asta? Așa, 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 bun. Așa, hai să-l mărim și ăsta lui Paul. Să-l vedem cu totul. Bun, perfect. Și hai să ne mutăm la microscop, iar a intrat soarele nord extraordinar. Ce mă poate freca, mai bine îl puneam pe auto. Bun, hai să ne mutăm sub microscop și să vedem ce se întâmplă acolo. Întoarcem și camera. Dacă ar și merge, ar fi grozav. Bun, sper că e ok. Nu mai pierdem vremea mult cu editatul.
Bun, și hai să o luăm dintr-un capăt în altul să vedem ce se întâmplă. Avem mizerie, praf, nimic deosebit aici, nimic deosebit aici. Oare sunetul merge așa? Da. JTAG-ul, JTAG necorodat. E ok. O grămadă de bile de cositor. Vedeți? Deci eu nu înțeleg cum au fost fabricate astea prost, de altfel. Uite aici, biluță, aici biluță, aici biluță. Tot așa îs destul de multe. Da, bine, pe partea asta n-am văzut nimica, evident. Ce să ne sară în ochi. Aici din nou praf. Praf. Nu văd să fie și coroziune. Văd efectiv doar praf. Aici nu e praf. Bun, deci nimica. Evident, ia să cercăm cu o pensuliță. Să curățăm așa din praful ăsta. Fiindcă dacă nu este corodat, pot să-l curăț liniștit, nu mă interesează. Dacă încălzim placa, punem flux. Da, e o pensulă foarte moale, efectiv nu a de îndepărtat praful. Ia mă sună ceva curier. Bun, am revenit. Că îi dau pensulele asta. Bun, nu se văd urme de lichide nici pe, cum îi zicea, nici pe partea asta a laptopului pe carcasă. Doar că este praf, da, e normal praful.
Bun, și hai să vedem un pic. Acum că l-am periat, hai să vedem un pic că asta este un cad de la tastatură oare. Ia să ne uităm pe Softuleanu. Softuleanu. Dacă aș și găsi ordinea firească a lucrurilor. Așa, asta e bateria. Keyboard LED. Bun, și asta este touchpad-ul. Touchpad SPI, bla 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 bla. Alte mofoni nici nu avem, nu? Cred că nu. Nu știu aia din stânga de acolo ce este, dar I don't care. Bun, hai să punem să vedem like this. Bun. Să pornim multimeterul. Dăm aici connect. Îi dăm diode mode. Bun, și hai să facem niște citire aici pe mufa aceasta. Încerc să fac cât mai mare să vedeți și voi. Bun, SMC lead. Să vedem what is going on. Bun, deci multimetru în diodă, da? Voi îl vedeți sus acolo, în dreapta. Soarele a intrat în nori și mă fute. Așa, și hai să măsurăm mufa. Deci le mufa asta. Caut eu o masă asta, cred că e o masă bună sau asta. Asta pare fi ok, bun. Hai să vedem, 0735 trebuie să avem aici la lead. Bun. 0531. Bun. Masă e următoarea. Bun. 0429. Bun. 0793. Bun, asta nu e bun. 0793. Dar are legătură cu USB trackpad. Îl ignorăm. Masă 0541. E bun. Așa, după ce avem un touchpad wake low, e 0. Bun, după aia 0551. Bun. După aia avem 0380. Bun. După aia avem 0740. Să zicem. Trec pe SPI. Chip select. 084 și el e 074. No, ale cu semnul întrebării. Deci 11, le ține minte. 12. Avem 0680. Bun. Pe trebuie să fie 0493. E ok. 0437. Următorul. E ok. 0676. E ok. 0707. E ok. 0706. E ok. OL. Și aici am 666. Weird. 0320. Bun. Și 0 something când văd până acolo. 065. 3V42. Trackpad wait. Ok, bun, hai să vedem mai departe. Ce să zic? Ne face pe noi un MacBook Air din asta 1466, nu găsesc problema. Îi conectez alimentarea, vedeți acolo la PSU2, da? Și pornim placa aici sub microscop, fiindcă vreau să verific tensiunile astea aici pe mufă, da? Și hai să vedem ce ar trebui să avem. Deci ar trebui în primul rând să avem aici
pe al doilea pin, de la dreapta la stânga, 3V42 G3 Hat, da? Deci am zis al doilea, 1, 2, 343, bun, ăla e ok. Ce ar trebui să mai avem aici? Pe al patrulea și al cincilea avem clock și data cu SMC-ul, deci asta ar trebui teoretic să le vedem ridicate. Să vedem, avem 3,3, din coace 3,3, deci alea sunt ok. USB interface enable, nu știu ce e asta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, să vedem dacă avem cea 1, 2, 3, 6, 3,3, deci avem. Următoarea este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, trebuie să avem 5 volți aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și avem 5,1, este corect. Bun. Avem aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, al 9-lea, la un enable, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. SPI enable, ăsta este low. Nu știu cum trebuie să fie. SPI interface enable con. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bun, ăla e low. Bun, avem aici un 3v3 pe al 10-lea de la dreapta la stânga, S4. Hai să le luăm așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, și avem 3v3 și ce mai avem noi? Și cam atâta. Ca și tensiuni. Deci toate sunt ridicate. Mai avem un trackpad wake low. Bun, ăla e low. E low. Bun. Deci ce nu mi-a dat mie? Asta al 12-lea. Al 12-lea, nu știu cum trebuie să fie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. Asta este 0. Bine că voi vedeți prostii acolo. Că nu mi softul terminat, dar e 0. Bun, nu știu cum ar trebui să fie ăsta, dar în diod îmi dădea bine. Deci efectiv nu găsesc o problemă cu placa asta. Numai dacă nu-i belit trackpad-ul. Cred că ar trebui să desfacem trackpad-ul. Nu știu care din laptopuri ăsta. Cel care a mers și după aia, după ce s-a tot chinuit omul, n-a mai mers în final? Sau cel care original nu a mers? Pun aici sursa pe 20 de volți, că m-a terminat psihic OCD-ul meu. Sau e cel care nu a mers de la început. Deși eu bănuiesc că aici, nefiind o problemă, eu cred că omul cum a tot scos și a mutat trackpad-uri dintr-o parte în alta, ceva a făcut. Bun, hai că trebuie să desfac bateria, să ne uităm un pic la trackpad să vedem cum arată. Pun un pic pe pauză, că o să dureze ceva și revin după aia. Da, bine, hai să punem microscopul. Am desfăcut bateria și avem aici touchpad-ul. Nu văd nimic deosebit. E și din comun. Acum nu știu omul ce a făcut, a schimbat că se vede că sunt umblate la șuruburile astea. I-au umblat aici la ele. Nu văd probleme, să mă uit un pic la mufa asta. Scuze. Asta e mufa care merge pe placă, da? Și nu e băgată bine aici în asta? Da, ce prost sunt. Bine că n-a rupt, e băgată până în capăt. Nu e problemă. Acum sper că nu e stricat acest touchpad.
Interesant. Bun. Aici nu văd să fie problemă. Asta cred că este băgată bine. Bun. Asta la fel e bine. Și cea de la tastatură. Și cea de la tastatură pare ok. Nu pare să fie vreo problemă. O mai apăs o dată. Acum, sincer, nu știu omul exact ce a schimbat. A mutat doar placa dintr-unul în altul. Sau a mutat touchpad-ul de pe unul pe altul. Nu văd nimica deosebit aici. Bun, hai să punem un pic placa. Că mie nu mi clar deloc ce se întâmplă aici. Și să mai vedem o dată. Ioi. Nu, vedeți că pierdem vremea. M-a certat cineva într-un coment și m-am răspuns urât și după aia șters comentariul. Da, așa se întâmplă că pierdem vremea cu lucruri din astea ieftine care efectiv nu mai merită în ziua de astăzi. Deci dacă aș putea cumva în rahat să prind astea. Ce mă enervează? Vă povestesc imediat și despre povestea aia. Bun. Cred că e ok cât de cât. Hai să-i punem conectorul de keyboard. Mă rog, de touchpad. Că conectorul ăsta merge la touchpad și de la touchpad merge mai departe la keyboard. Așa, difuzorul nu mă interesează, o să-i pun display-ul, dacă pot, că am o poziție foarte proastă. Bun, am avut un video cu, cum îi zice, cred că un A1990 a fost, care s-a dovedit a fi o problemă cu nandurile, da? Un laptop la care nu prea merită, fiindcă nu e un laptop extraordinar de scump și să schimb nandurile îți trebuie programator, programatoare n-au mulți, deci nu vă imaginați că se chinuie cineva pe lumea asta, multă lume să schimbe nanduri la MacBook-uri, că e complicat și loterie. Un NAND e vreo 200 de lei, dacă îți trebuie 4 NAND-uri, 800 de lei deja, vin din China, durează mult, nu știi ce-ți vine, ce iei. Încerc acum să-i pun toate flexurile și să-l pornesc un pic. Nu trebuia să conectez eu încă bateria. Vreau să văd dacă s-a fi schimbat ceva. Bun. Asta le scoatem așa și să-i pun și SSD-ul. Și mi-a scris că da, că de ce la gunoi, că ce urât, că mentalitatea românească, că de ce să nu câștigăm din lucrări mai ușoare. Păi, de aceea, pentru că și timpul nostru costă bani. Acum e ușor să zici, vii cu un calculator la reparat și zici că da, sigur, e o chestie ușoară, e o siguranță, da, chestii de astea tipice. Da, uite cât pierzi vremea. Un laptop din asta în piață, cred că îl iei la Oser cu 300 de lei, 400 de lei.
îl fac, adică pierd vremea asta doar pentru că este un urmăritor. Bun, am Apple logo, un pic să vedem ce se întâmplă. L-am pornit aici pe genunchi, nu am nimic conectat și niciun șurub pus, sper să nu-mi pice toate în brațe. Vreau să văd dacă avem vreo schimbare. Bun, deci acum touchpad-ul, el are un pic de feedback așa. Nu știu la modelul ăsta cum ar trebui să fie. Bun, a pornit. Nu merge efectiv nimica, nici caps lock-ul, nici touchpad-ul. Să avem butonul de power. Adică butonul de power merge. Nu merge mouse-ul. O fi belit ceva din soft la asta. Las că la aia nu m-am uitat. O fi cocoșit ceva de la soft. Era bine să ne uităm. Foarte curios. Cred că îl las deoparte. Da. Îl lăsăm deoparte. Și îl desfacem puțin celălalt. Să vedem cu ăla ce se întâmplă. Deci asta îl și pun aici. Punem șuruburile deoparte. Să sperăm că mai știm care de unde Dumnezeu le-am scos. Că sunt 5 miliarde. Bun, și îl iau pe celălalt, îl desfac și revin cu el desfăcut să vedem. Tare mi teamă să nu fie ceva problemă din soft la asta, că nu văd nimica ieșit din comun, dar revin, pun pe pauză. Așa, am desfăcut placa asta altă, asta e alt model, 820 bun. Hai să dăm doar o geană așa peste ea, să vedem dacă este ceva. Am înțeles, acum am vorbit cu omul și spunea că asta este primul, deci să înțeleg că este primul care a avut problema inițială. Da, se și vede că a măsurat aici săracul. S-a chinuit să măsoare niște tensiuni, dar fără microscop e un pic cam greu. Bun, mă uit numai așa pe sărită. Să vedem ce și cum. Doar să văd dacă este ceva ce ne sare în ochi. Ceva problematic. Asta este mult mai curat. Nu știu dacă a fost curățită, dar arată mult mai bine placa. Bun, nu se vede nimica ieșit din comun. Efectiv nimic. Așa, hai să o luăm iarăși de la început. Începem cu conector. Vreau doar să văd dacă cu probele de la multimetru a făcut ceva scurt aici, dar pare totul în regulă. Bun. Și polare oculare interesantă. Bun, hai să încărcăm atunci schema cealaltă. Open. 1466, care am zis că e 00165, așa-i? 165, da. Bun. Să încărcăm de pe Open Board data. Ce citire avem? Bun.
Așa, și hai să mergem la conectorul în cauză. Să vedem. Bun. Asta e mai lung, orice Dumnezeu. Așa, hai să luăm așa. Aparatul este pe diodă. Și le luăm ad labam de la stânga la dreapta. Așa, ar trebui să avem 0,7. Bun. 0,536. Bun. 0,435 după masă. Bun. 0,435 încă o dată. Bun. 0,430. Bun. 0,05. Bun, asta 0 că e ăla de wake. 0,520. Să zicem. 0,380. Bun. După 0,380, 0,7. La alt avem 0,8 something. Destul de mult. 0,66. Hola, hola. E ok. 0,4. E ok. După 0,4, 0,435. E ok. 0,677. E ok. 0,711. E ok. 0,713. E ok. 0,647. E ok. 0,32. Bun. Și 0,658 e bun. Na, toate sunt bune, bag picioarele în ele. Ok. Pun un pic pe pauză să beau o cafea și revin. Ce porcărie. Bun, hai să măsurăm tensiunile și pe ăsta. Să-mi iau plăcuța mea. De alimentare, modulul. Conectez acum. Așa. Îl conectăm la sursă. O vedeți acolo pe SU2. Bun, el pornește. Dragul de el. Așa, și hai să vedem aici, să vedem ce tensiune avem. Ce ne interesează pe noi aici? O luăm de la dreapta la stânga, da? Deci al doilea este PPV 342 G3H pe DC volts multimetru. Așa, și ia să vedem. Odată al doilea ar trebui să avem 3V42. Avem, bun. După aia 3 și 4 și 5 o să înclocul și data de SMC, ar trebui să avem ceva ridicat. 4 avem, 5 avem, 3,3. Bun. Touchpad USB Interface Enable 1, 2, 3, 4, 5, 6 al 6-lea. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asta e ridicat, e 3,3. După aia ar trebui să avem un 5V pe 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Avem 5V. Bun. Avem un enable 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Al 9-lea, ăsta era jos la celălalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da, este 0 și aici nu luați în considerare ce căcat îmi scrie acolo. Bun, și mai avem al 10-lea, este un 3V3, al 10-lea de la stânga la dreapta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Avem 3V3. Bun, și altceva
Nu mai avem nimic măsurabil aici. Bun. Deci placa asta e în același stadiu cu cealaltă. Jur că nu pot să-mi dau seama care este problema cu ea. Deci efectiv nu înțeleg ce rahat nu-i convine. Eu totuși cred că touchpad-urile sunt defecte. Unul a fost defect inițial și al doilea a fost defect după aia. Nu știu, este foarte, foarte ciudat. Altceva nu văd nimica greșit pe placa asta. Nicio problemă. Efectiv nicio problemă cu ele. Nu știu, pun un pic pe pauză și mă mai gândesc. Bine, pe am descoperit America. Am pus touchpad-ul de pe celălalt care nu mergea deloc. L-am pus înapoi la laptopul ăsta. De fapt, problema este că sunt revizii diferite, plăcile sunt diferite. Și sincer nu cred că potrivesc între ele. No. Acum laptopul la care nu-i mergea touchpad-ul și tastatura e ok. Hai să vedem dacă merge ceva tastatura. Da, deci merge și tastatura. Bun, o să-l sting ăsta, îl punem la loc și efectiv celălalt laptop, problema lui este acest touchpad. Dacă îi vom desface flexurile astea de la touchpad, teoretic tastatura va merge, nu va merge touchpad-ul, da? 100% asta e defect, nu e problemă din placă. Momentan nu am unul, o să încerc să fac rost de unul, poate mi-aduce cineva pe diseară și o să continui video, o să pun la loc laptopul ăsta, că ăsta acum funcționează. Omul săracul cred că le-a încurcat între ele și cred că nu a știut că ele nu sunt compatibile, deși arată destul de identic. Problema este că nu sunt același lucru, sunt revizii diferite și plăcile, ați văzut că una e 00165, cealaltă e altceva. Bun, le pun la loc și revin când o să am un touchpad. Revenim după vreo 2 zile la MacBook-urile astea, un 466. Problema este că nu mergea touchpad-ul și tastatura după logare, da? Am făcut rost de alte touchpad-uri, încă mai multe, am testat exact același simptom, funcționează până la ecranul de logare și după nu mai funcționează. Partea proastă este că problema cred că provine din procesor, pentru că ne uităm aici la liniile SPI, da? Deci ne interesează de ce nu merge în modul SPI, pe USB merge clar. Și hai să o luăm băbește. Deci măsurătorile astea le-am făcut, au fost ok, țineți minte, și hai să vedem unde se duc. Și luăm primul ăsta, trackpad SPI clock, merge aici într-o rezistență, da? Aici sunt 4 rezistențe de 31 de ohm, cred că sunt. Hai să deschidem un pic schema. Words, computers, laptop, Apple, A1466 8200165, asta este schematic. Bun, asta este. Acum trebuie să așteptăm un pic până se deschide rahatul ăsta de Acrobat Reader. Bun, R4851. Deci vedeți că avem aici 4 rezistori pe liniile de SPI. MISO, Clock, MOSI și Chip Select. Da? Deci toate ar trebui să meargă, vedeți, la mufa noastră. Astea toate mi se pare că trebuie să fie de
30 de ohmi. Hai să vedem R4851, să căutăm aici. 51. Bun, le-am găsit aici. Da, și sunt de 30 R4851 50, 51, 52, 53 și vedem că toate sunt de 33 de ohmi. Bun. Oare mi s-a stins o cameră? Așa, era microscopul. Bun, hai să vedem dacă întoarcem noi placa asta. Unde sunt cele 4? Aici jos, da, cred că ne descurcăm doar la microscop dacă mergem. Așa că hai să mergem la microscop. 1, 2, 3, 4. Asta trebuie să fie de 30 de ohmi. 33 de ohmi. Hai să punem noi aparatul în resistance. Și vedem multimetru acolo sus pe ecran. Un pic să-mi găsesc și proba. Așa, și hai să vedem ce măsurăm aici. Deci odată avem asta. 33 de ohmi, da? Asta. 33 de ohmi. Asta. 33 de ohmi. Cealaltă. 33, da? Nu fac eu contact bine aici. Da? 33 de ohmi. Bun. Să vedem ce se întâmplă cu ele de aici. De aici unde merg mai departe. Putem să facem, hai să facem și un diode mode pe ele, că avem valorile aici. Bun, punem în diode mode aparatul. Așa, și hai să vedem. Deci ar trebui să avem 0,536 pe prima. Da? Este relativ ok. 0,430 e ok. 0,520 e ok. Și 0,7 aici. Da, e ok. Și ne interesează și capetele astea. Aici avem 0,48. Aici ar trebui să avem 4,9. E ok. 0,5 aici. E ok. Și 0,8 în partea asta, care este ok. Bun. Acum, astea pot fi influențate și de partea asta la alta. Să vedem unde merg mai departe de aici. Bineînțeles că ele, de exemplu asta, merge la procesor, da, odată. Și odată mai merge la o rezistență mică aici, care este legată la masă, R1666. Hai să vedem asta de cât este. R1666 este de 47 de kg, vedeți pe railul ăsta de masă. Bun, și hai să ne uităm unde este. Deci ar trebui să avem 47 de kg. Eu am o muscă care trage la mine ca la rahat. Deci ar trebui să fie undeva pe aici. Avem 3 condensatori. Bun, cred că am zărit-o. Așa. Și este asta de aici. Bun, să vedem ce valoare avem așa în circuit aproximativ. 20 de kg, 19, da? 19.000 de ohmi. Bun. Nu zicem nimica. 0,490 ar trebui să fie în diodă, dar asta știm deja că l-am măsurat în partea cealaltă. Bun. Altceva ce mai avem. Asta la alt vine la fel la rezistența de lângă 1665, care pun pariu că este tot de 47 de kg. Da. Asta cred că sunt un fel de pull-up.
Hai să vedem pe ea ce măsurătoare avem. Bun, deci ea ar fi 1, 2, 3, asta de aici. Da? 24 de kiloomi. Eu mă uit acum să nu fie peste 40, deci peste 40 ar fi absurd să fie. Un circuit e mai mică, bineînțeles. Bun, următoarea. Bun, și la asta nu v-am uitat. Deci merge la rezistența respectivă și dacă întoarce merge la procesor. Bun. Următoarea. De aici, la fel, procesor și o rezistență de 47 de kg. Tot aici o măsurăm și pe asta, să vedem care este. A doua. Așa, venim așa, aici, asta de aici este, da? 20 de kg. 20 de kg este ok, bun. Prima cât am zis că era 20, nu? 30 mi-apare acum și aia alta 35, bun. Așa, și ultima linie de SPI este aici. Merge aici la rezistența asta de 100 de kΩ care se întâlnește cu o linie de PP3V3S3. Bun. Aia știm clar că este sus PP3V3S3 unde sunt rezistențele mele. Aici. Bun, și este asta de aici care ar trebui să aibă 100 de kg și vedeți că are fix 100 de kg chiar în circuit. Așa. Și aici mai avem acest tranzistor care bănuiesc că este un MOSFET Q4860. Hai să vedem aici. 4860. Da. Deci îmi vine, e ridicat în sus de 100 de kg. Pe 3V3S3. Îmi vine 3V3S0. Și linia de chip select. Bun. Și dacă hai să vedem un pic de continuitate aici. Să nu fie în ceva scurt. Bun. Așa nu. Așa nu. Așa nu. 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 Absolut niciun scurt pe acest tranzistor. Bun. Da. Cam asta ar fi toată șandramaua. Nu pare a fi placa problemă, dar problema pare a fi evidentă din procesor. Da, din păcate toate piesele sunt bune și singura problemă este pe partea de procesor. Din păcate nu avem ce să-i facem efectiv. Nu. Asta este la fel un laptop pierdut, din păcate. Da, nu e nici foarte vechi, că e din 2017, păcat de el. Nu mai poate fi folosit cu Apple, dar teoretic am impresia că dacă îi pun un Linux pe el, tastatura și trackpad-ul și tastatura vor funcționa fără probleme. Nu știu sigur la Windows, dacă instalează direct un Windows pe el, dacă va merge sau nu, dar pe Linux cu siguranță va funcționa. Da, cam asta este. Din fericire, din două laptopuri, măcar unul merge, unul, din păcate, este dus. Asta e, mersi că m-ați urmărit, ne vedem data viitoare, dați-mi un like, subscribe și pe mâine, salut!